Salut! Bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft! Ei bine, pe harta mea originală, aia de la început, am distrus eu chestiile și am văzut aici că a fost foarte ciudat pentru mine. Doar un villager pe această lume. N-am topor? Da, am mai itemele. Cred că mai am câteva. Sau să ia cu pickaxe-ul, parcă. Da. Imediat să zic că să ia cu pickaxe-ul. Și avem doar un villager pe care nu știu dacă... Ce vrei să-mi dai? Era pălăria. Bun, să ia cu pickaxe-ul. Și... da, o să vă prezint pe creative casa mea din sus, dar nu acum. Bă, deci dacă... mi s-a întâmplat să se mai spuneze monștri în casa mea. Dacă se spunează monștri, nu știu ce să fac. Deși vreau să am topor. Am topor la mine. Cum se poate așa ceva? Cum se poate? Bine. Trebuia să fie având eu sabie. Unde am sabia? Dar eu aveam sabie. Asta-i de la... Da, eu aveam sabie. Cred că am dat-o din greșeală aici. Ai, mă. Atunci am dat-o din greșeală. Da, eu am făcut-o pe creativă, doamne. Pe survival. Mai exact era sabie din asta. Am făcut-o pe survival. Dar... da. Ba nu, era de diamant. Și le-am folosit. Dar cred că știți, stai să vedeți faptul, dacă dai aici și dai așa, pentru că voiam să mi le pun acolo în chest, dispare și nu mai mi-l dă, da? Deci eu n-am trișat. Topor nu iau, o să facem topor, pentru că topor nu mi-am făcut, eu cunosc. Bun, da, fără sabie, ce ne facem? Ce ne facem fără sabie? Avem un pic așa armurică. Stai să ne... Deci mi-am făcut un dulap. Și în dulap vreau să-mi pun haine. Vedeți ce fain este? Haine, bun. De ce nu am 100%? Nu sunt armuri din alea foarte bune. Mă rog. Odată mi s-a întâmplat să explodeze și era un creeper aici la mine acasă. Nu prea am auzit, nu știu. Îmi am aici, am câtă mâncare am. Îmi iau 8 pâinici, îmi ajung 8 pâinici. Și hai să vedem la... Vreau să-mi fac chestii, să iau lemn, dar mai înainte să mergem la acest villager. Bună, villagerule! Bună! Faceți? Voi ce sunteți? Ce-mi dați? Dacă dau pe voi trader, pentru că ați văzut... îmi dați mâncărică. Dați-mă ați spus voi aici. Au! Oi! Dacă aveam foarte ca să le prind. N-am făcut. Nu contează. Bun, mai avem. Deci că n-am vrut. Va trebui să ne facem topor, din păcate, cu mâna goală. Bun. Pe survival am spart. O să îmi strâng cât mai mult lemn și pe ne vedem. Bun, am făcut rost de 8 lemn. De fapt am tăiat doar un copac. Villagerul se uită, se plimbă, da.
Poșta mea iese în evidență, vedeți? Să ne-l facem lemn. Avem 32 lemn oficial. Mamă, asta este poșta mea. Eu vreau ca să nu fie aici niște monștri. Dar nu știu, mi se spuneau mie niște monștri aici în jos, deci eu jos nu mai merg. Asta să vă arăt. Aici este baia mea. Ha, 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 ha. Nu este o baie completă pentru că, na, este Minecraft. Mamă, ce frumos a pune soare el. Eu fac un screenshot. Fac poză. Poză. Suntem la nivelul 23. Bă, ăla-i dulapul. Ăla-i dulapul meu. Aici am niște chestii. Bun, vreau să fac un crafty table. Nu mai multe, nu vreau mai multe. Vreau doar unul. Acolo nu pot să-l pun, deci va trebui ca să-l pun lângă chest. Bun. Asta cum se face? Lasă-mă în pace. Fac așa niște bețe. Fac aici un pat. Mamă, nu pot să cred. Am făcut un pat alb când aveam un pat portocaliu. Asta de ce se face? Da. Poate o să facem și niște supică. Măcar mai am aici așa. Punem în dulap patul? Nu se pune în dulap. Apropo, au, nasul meu. Așa. Și vreau ca să îmi fac un toporaș. Și o lopățică, pentru că eu nu mi-am făcut o lopată. Bun, și cred că ar veni vremea să dormim. N-avem nici ceamuri. Vom merge în căutarea nisipului, ca să vedem. Că știți, ne trebuie ceam pentru a vedea dacă e seară, dacă e dimineață. Bun, ne-am trezit. Să nu s-o fi sponat. Avem niște lumină, parcă nu prea avem noi lumină. Parcă nu avem noi lumină și poate... Nu prea mi se pare că... nu avem. Nu am lumină. Vrei să ne punem scut să fim safe? Nu. Așa aude ca și cum ar fi un Enderman. Poate chiar e un Enderman. Da, mie încă nu mi-e foame. Mamă, ce mă speria că e om. Mă speria și tu ai dormit seara? Ai dormit seara? Da, ai dormit. Nu știu dacă am nisip. Pe aici, pe la mine. Nu avem nisip pe la mine. Iau eu niște flori cu bețele astea. Vă iau florilor. Vă iau ca să-mi fac culoare din voi. Fac culoare din voi. Apropo, scrieți în comentarii cum se face foarfecă. Că nu știu. Dar o să facem noi. O să aflăm, pentru că de aici aflăm. Bă, de ce village-ul ăla mi se pare mereu cu un zombie? Bun, avem pentru culoarea roșie, acum pentru culoarea albastră. Bă, văd că acolo nisip, așa că voi merge. Mi-au picat și sămânța ca să plantez. Am și hoie, n-am apă. Pentru apă îmi trebuie iron. Bă, de ce m-am pus pe shift? Ok. Sper să nu vină seara. Dacă vine seara, vă zic că eu dau pe day. M-au auzit niște scheleți. Este foarte periculos să fii
pe afară între copaci și ciordesc. Nu, era scurt pe ce să mă gândesc. Au, nu mă trage apă, sunt mai invincibilă decât tine. Scheleții rezistă la apă. Câine, nu zic că mă omori. Bă, deci m-am speriat degeaba pentru că am văzut că și-a făcut ochii roșii și credea că l-a fost un câine, cred. Un lup. Ai, mă, nu mă necați. Voi mori imediat. Eu plec acasă. Plec acasă. Vulpe, mama. Stai că vreau să iau tot nisipul. Vino. Hai, mă, mai repede. Eu vreau să merg mai repede și voi ce-mi faceți? Hai. Hai. Hai de bagă aici o viteză. Merg strâmb. Eu aud scheleți. Nu știu de ce aud scheleți. Habar n-am. Acolo-i căsuța mea. M-am întors. Sper că pot să-mi fac un... Dați un pic că ne oprim aici un pic. Nu pot să-mi fac. Trebuie piatră. Vom lua și piatră. Nu vă faceți griji. Villagere. Vezi să nu te faci zombie sear. Nu te faci. Ce? Mi-ai pus ceva aici? Boxiul. Stai să văd. Cine mi-a fi pus asta nu știu. Da, hai să o vedem. Ai de plătit rata de 1000.000 de euro și bună tuturor. Pe bune. Am o prietenă care mereu intră aici pe server, dar intră chiar să nu filmez, ca să fiu singură și își face ea de cap. Nu, stați liniștiți, nu, asta nu e viața reală. Stai să-i scriu și mai încolo. Aici? Nu uita, a fost o farsă. Da, e o prietenă și mereu face farse. Știi că o pun în poștă. Nu mai am tu spațiu. Nici n-am citit-o. Deci, nu pot. Deci, nu e chiar de plătit în viața reală. Ea voia să zică că am de plătit aici o plată pentru casa asta mea. Pe care am făcut-o pentru că e invidioasă. Că am făcut-o. Bă, de ce am ierta de întuneric la mine? Chiar dacă eu am... Bă, nene, am 10 bucăți. Nu-i corect să fie aici întuneric, se vor spăna numai moștri. Am pun aici un lemn, o bucată de lemn. Am pus-o? Bă, nene, cred că e seara, eu mă culc. Știi ce fac, nani? Eu vreau să fac seara. Și noapte. Sper că să nu devină un zombie cel viitor. Bă, este zi deja? Nice. Bun, vedeți și florile mele faine? Deci villagerul caută mereu la mine în poștă. Ce am eu, villagere, la mine în poștă și nu ai tu? Ce-am tu? Te-ai culcat măcar? Te-ai culcat? Bă, el mereu caut. Ce vrei, mă? Tu vrei să dai 3. El vrea, uite ce vrea. Să-i dau eu pește. Emeralde. Și el să-mi dea pește. Bun, eu vreau să sap pe undeva pe aici. De ce n-am făcut cu lopata?
ca să dăm cumva de piatră. Nu de piatră de aceasta. Stați un pic că îmi iau tânăr copul acesta uimitor. Mi se face foarte greu foamea, așa că nu mă interesează pe mine. Dar eu nu vreau piatră de asta. Așa. Bine, asta voiam. Bru, nice. Să ne facem un tonocop de fier. Nice. De fier? Nu, de piatră. De fier, ce că mamă. Bun, și acum să văd eu pe unde am venit, pentru că am avut doar o singură cale. Care eu zic, mamă, m-am rătăcit. Ce aveți, mă, voi chiar ați crezut că m-am rătăcit? Nu știu, ce poți să faci cu granit? Of, nu. Dar cum fac să caut așa... Nu mă, cum era? Cuptorii, am uitat de numirea. Bă, știi ce? Habar n-am cum se face. Le-o fi luat, mă? Le-ai luat? Da, le-am luat. Cred că îmi trebuie mai mult ăsta. Asta e glebă, stonul. Asta nu e. Ăsta nu se ia cu... Asta? Nu! Nicio șansă. Doar ăsta este piatră. N-am nici torțe la mine. Sunt bine. Știți ce bine sunt? Poate vine acum un creeper, că nu știu ce mă fac. Bun, eu vreau să-mi fac un furnace. Furnace, așa mă, furnace. A, dar se poate face doar acolo. Dar eu pot să-mi fac. Nice. Bună. Și cu granite, asta mă întreb eu mereu. Ce fac cu granite? A, fac din asta, ok. Ok, atunci mă urc cu pământul. 5 pământ, nu contează. Haide. Ah. Mai au pământ de așa. Bun. Haide, mă. Mamă, ce-am crezut că am picat de pe hartă. Dar n-aveam cum. Pe cine păcălăsc? Nu aici? Da. Băi. Îmi face peste. Bun, villager. Acum mă duc să-ți fac tierăit. Cine e? Bă, vedeți, se spunează mereu cineva. La mine. Nu e corect, urât-o. Au. Ia-mi din viață. Au. Au, nu pot să cred. Bă. Nu. Mi-a dat ca să-mi rupă sabia sau ce e asta. Cream că nu mai filmez. Nu pot să cred. Deci, astăzi mi se pune numai ghinic. Da, îmi cer scuze dacă am ieșit și se vede că am ieșit. Vai, chiar stric episodul. Bun. Bă. Scuzați-mă.
Dana, mai greșești. Ați văzut așa ceva să se spuneze cineva, o vrăjitoare la mine? Bine, deci cred că o să facem în felul următor. O să fac în felul următor. Mai exact, îmi dau floarea jos, pentru că poate de la floarea aia se spunează. Abar n-am și nu știam că asta mă atacă din senin. Bine, deci dacă e să mor, stai să punem aici. Dacă e să mor, îmi pun toate itemele aici, pentru că ar trebui să mă lupt cu cineva. Și na. Scut, îmi voi lua scut, da. Bun. Mi le pun pe toate aici, că cine știe ce se va întâmpla în viață. Ok. Nisipul voi avea nevoie de el. Și de asta, bun, nu mai am loc. Ai, punem și aici, nu contează. Punem de toate. Stați, și dacă tot se filmează? Bun, mă bucur că filmează. Dacă tot, parcă văzusem noi pe aici că avem întuneric. Ia, mă, ia. Da. Nice. Acum trebuie să dăm cu mâna asta. Dar, nu-mi pasă. N-am loc. Am înțeles, stai. Deci vine și seara și... Ele nu pot să dea asta, nu? Stai că fac aici de-i. Aoleu. Băga mea și... Unde dă, mă? Ia! Ia, mă, unde ești? Unde ești? Unde-i? Ia, aici erai? Bă, firea, el să fie. Ești bine? Ți-a făcut ceva? Le-a făcut ceva? Dar eu nici nu mi-am pus scutul. Ați văzut? Profesionistă, ai? Ce mai ziceți, mă? Cred că ăstea îi spionează. Ăstea îi spionează. Eu credeam că ăstea o să le facă fel de... Sau poate pentru că n-am lumină. Stați un pic. Deci chiar sunt curioasă. Ia, ce scriu aici? Dealing sensor. Nu trebuia ca ele să fie... Măi, nu trebuia. Bă, mi-e și foame. Nu pot să cred, ce urât. Stați un pic. Au. Mănânc. Deci prima dată credeam că mi-au omorât cățelul. Stai, ce voiam eu să fac? Am. Să iau ăstea pentru că din câte am văzut am lumină. Nu știu atunci ce mi le arată. Bă, să ia cu pickaxe-ul, poate mi le pierd. Bun. Ok. Thanks. Au. Deci vrăjitoarele sunt rele chiar dacă nu le bați. Țineți minte astea. Eu credeam că sunt de treabă, că doar când le bat eu, pentru că dacă te bate un scheleton, tu nu-l bați sau ce? Care-i treaba? Bun, îmi pun aici topor în loc de os. Nice. Va trebui să mănânc. Cel puțin.
Nu mai sar. Uite, pentru voi sar. Sau, v-am zis, poate nu pentru că n-am lumină. Că ești bine? Da, zici bine. Și mă bucur că zici bine. Bine. Bun, deci mie aici mi se spuneau. Hai că am aici un măr. Mi-ajunge mărul acesta. Mi-a ajuns. Și mă duc sus să-mi fac pentru că am treabă. Am eu niște treabă. Să-mi fac... Măi. Fornice. Din asta. Ce mă? Din astea? Bă, da, mie mi-ar dacă pot. Stai, mă. Stați-mi. Rog, am terminat. Dacă o să cheiem acest episod pentru că mi s-a părut că a fost foarte lung. Și când e foarte lung, parcă mă plictisesc eu, sincer, de mine. Deci nu uitați să aveți de făcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Pa!